am acumulat în viața asta, prin străini, pe unde am mai fost, că eu am fost prin țări pe unde am fost. Mult știu cum trebuie ca să facă și ei, dacă nu te ascultă amonimii. Nu vor așa sfaturi. Ei vor sfaturile și ele care să obișnuiești pe cineva, să iei capica cuiva. El gândește ca să aibă folos. Nu-i folos. Nu-i. Din munca proprie, ea ca din munca adevărată am făcut. Câte o fermătură. Și la copii nunți am făcut și i-am dat voie să învețe. Nu i-am lăsat să îmble brambura, vine fetele de la institut, îndată se schimbau, hai să facem aici, hai acolo, dar nu se duce la club să îmble, să piardă timpul. Am sfaturile așa, că se ducă la discotecă la ora 11, să vii dimineața și toată ziua să doarmă. Și părinții încă să nu-i întrebe, că dacă îl întreabă, gata, e scandalul. Dar și ai nevoie, că eu de amus mare, eu știu și fac, dar ea ca și fac. Fac și ei și se face în ziua de azi. Trebuie hățurile o leacă strânsă, nu când e mare el, când el îți dictează, dar când e așa, când îl ții și la chept. El vrea să te apuci de păr, nu se poate, nu-i frumos, nu se poate. El vrea așa, nu se poate, nu-i frumos. Și copilul ea ca de acolo, el începe a ști că nu se poate și nu-i frumos. Dar dacă l-ai lăsat până când el e mai înalt ca tine, o făcut ce-o vrut, de-am și să-i spui. Că alții au îndrăzneală că și dau un părinți. Ba da prost, ba da prost. Copiii nu ne întos cuvântul. Putem eu să spun că laptele e negru. Băi băieți, este lapte negru. Ei era să gândească, mama, nu-i chiar în toate mințele. Da, mamă, este. Ca să nu mă scârghească, era să zică, da, mamă, că este. Și poate de atâta și Dumnezeu îi mai lângește zilele.